În acest video, site-ul Pescar Mehedințeanu să vă arate cum puteți confecționa plumb cu lisanți de mici dimensiuni, asemănători cu aceștia, la forma și gramajul care vă convine. O să vă trebuiască două bucăți de... Eu am două bucăți de textolit aici. Dumneavoastră puteți să folosiți ori textolit, ori două bucăți de parchet tăiate mic așa, ori două scânduri drepte. Deci orice material drept și cât de cât rigid. Astea sunt destul de groase plăcile, au vreo 4 mm în grosime, pardon. Așa. Pe lângă astea, o să mai aveți nevoie de două burghie de 4, pe care pur și simplu le puneți pe una dintre plăci, așa, la o anumită distanță. O bucățică de plastilină pe care o modelați așa între degete, până ajunge la o formă alungită cât de cât așa. O să punem această bucățică de plastilină între cele două burghie, până în cea de-a doua placă deasupra și, făcând mișcări așa ușoare de dute vino, încercăm să obținem din plastilina respectivă un cilindru cu grosimea fix de 4 mm, adică grosimea burghiilor. O să vă explic mai încolo de ce. Uitați ce frumos a ieșit. Dacă e nevoie, trebuie mai tăiați un pic un capăt, acolo îl mai îndreptați cu un cutter cu ceva. Deci îi faceți un capăt drept perfect. Asta pare ok. Așa. Și din asta va trebui acum să tăiem bucățele. Vom folosi o riglă și un compas sau un ac, un bol, ceva ca să marcăm locurile. Deci la diametru, la grosimea acestei bucăți de plastilină de 4 mm, la fiecare 3 mm jumate o să aveți o jumătate de gram. Deci dacă facem un semn aici, că se poate 1, 2, 3 și jumătate, facem un punct ca să știm unde să tăiem, acolo vom avea o jumătate de gram. Din punctul ăla mai marcăm încă 7 mm. Deci 5, 6, 7. Bucata de 7 mm va avea deci 1 gram. Ușor cu plastilina asta să nu deformăm prea tare așa. Pentru un plumb de 1 gram jumate o să avem nevoie de 7 plus 3,5 mm, 10,5 mm. Iarăși marcăm ușor. Așa. Iar pentru un plumb de 2 grame o să ne trebuiască 10,5 plus încă 3,5, adică 14 mm. Aceste calcule le-am făcut eu înainte ca să nu mai pierdem timpul. Și o să vedeți că o să ne iasă plumbii exact la gramajul care dorim noi. Deci am marcat punctele unde trebuie tăiată tija de 4 și o să o decupăm frumos. Cu un cutter exact pe punctele alea. Deci am făcut chestia asta. Cum v-am zis, la grosimea de 4 mm, așa, o bucățică cu lungimea de 3 mm jumate, o să cântărească, după ce o modelăm și o facem cum vrem noi, o să cântărească 0,5 grame. O bucățică de 7 mm o să cântărească 1 gram, 10 mm jumate, 1 gram jumate și 14 mm, 2 grame. Dacă vreți să faceți la alte gramaje, nu vă oprește nimeni, deci calculul e simplu. V-am arătat cum să faceți chestia asta. Bun, acum urmează partea artistică, ca să zic așa. O să începem cu bucata asta cea mai mare. O să o luăm. O să aveți nevoie de bucate de sârmă. Deci inițial o facem așa, biluță. Introducem pe mijloc, frumos. Observați, nu? Ce vreau să vă spun despre sârmă. Înainte să alegeți sârma, deci puteți să folosiți o sârmă, să faceți o gaură. Sârma asta are 1,2 în diametru. Eu am găsit niște bucățele de tub, de la un aparat de radio mai vechi, de tub.
Practic e sârmă lițată izolată. Da? Ne trebuie izolația de la ea ca să o băgăm la final, după ce am turnat plumbii, să o băgăm prin interiorul plumbului. Dacă nu doriți să puneți tub și vreți să lăsați așa simplu, atunci vă sfătuiesc să folosiți o sârmă mai subțire, cât să treacă firul. O sârmă de 0,5 oțelită e numai bună. Acum dumneavoastră hotărâți. Eu o să vă arăt cum se face cu tub. Deci ați introdus biluța pe sârmă și aici începeți să o modelați cum vreți dumneavoastră. Că vreți să o faceți olivă, că vreți să o faceți biluță, că vreți să o faceți picătură, cum vă convine așa îl faceți, pentru că efectiv volumul pe care l-am măsurat noi, că noi aia am făcut de fapt acolo la început, cu tija de 4 mm și tăiată la anumite distanțe, noi am luat de fapt un volum de plastilină pe care acum îl modelăm, nu se pierde nimic din el, chiar dacă am băgat sârma, și în felul ăsta suntem siguri că la sfârșit vom obține un plumb de gramajul respectiv. Deci obținem un model, practic. Asta cât de cât e gata și repetăm operația pentru fiecare în parte. Așa arată plastilina noastră modelată. Se vede, deci, plumbul 0,5, 1, 1,52 grame. Deci bucățelele pe care le-am tăiat înainte. Și acum urmează să facem matrița. Pentru realizarea matriței o să aveți nevoie în primul rând de o cutie sau o carcasă în care să turnați gipsul. În acest scop eu am luat o bucată de spumă care se folosește la parchet, o spumă de înaltă densitate, are grosimea de 2 cm și am despicat-o pur și simplu pe grosime cu ajutorul unui cutter și am obținut bucăți mai subțiri cu grosimea de doar 1 cm. Aceste bucăți le-am lipit în continuare cu oxipol, dar puteți să folosiți și superglue sau poxilină pentru că am văzut că nu atacă niciunele materialul. Deci lipite tăiați câte 4 bucăți egale, 2 lungimi, 2 lățimi, le lipiți frumos la colțuri și obțineți un dreptunghi din ăsta fără fund. Pentru fund o să trebuiască să-l puneți pe o suprafață plană și aia e prima semi-carcasă, semi-matriță, eu știu cum să zic. O să aveți nevoie de 2 astfel de bucăți, modelul pe care l-am confecționat înainte din plastilină, plus încă 2 bucăți de fibră de sticlă de genul ăsta, decupată ca să intre frumos în interior. Deci preparați gipsul, nu mai intrăm în detalii pentru că noi avem deja un video pe tema asta și puteți să-l vizionați dacă doriți. Se toarnă pe fund acolo 6-7 mm de gips, se introduce bucata asta de plasă de fibră de sticlă, se completează la ras și în urma acestor operații și după aceea se introduce matrița, în urma acestor operații o să obțineți ceva de genul ăsta. Eu am și făcut-o ca să nu mai pierdem timpul. Deci așa arată prima semimatriță cu modelul nostru făcut din plastilină pus în ea. S-a și uscat. Urmează să turnăm cea de-a doua bucată. Înainte de a turna cea de-a doua semimatriță este obligatoriu să ungeți prima semimatriță care deja s-a uscat cu o soluție formată din șampon și săpun, dizolvate în apă, bineînțeles. Operația asta are rolul de a împiedica cele 2 matrițe să se lipească între ele. Și o să vă vină mult mai ușor să le desfaceți după aceea. Eu am propria mea metodă. Puteți să folosiți o pensulă sau un burete pentru operația asta. Deci, întâi ung repede așa cu o pensulă sau cu burete, cum v-am zis, și pe urmă o suc cu un fion. După ce am realizat și operația aceasta, urmează să completăm matrița cu gips. Pentru început voi turna puțin gips, așa am o cutiuță aici, am preparat așa la o consistență mai moale. Așa, punem un picuț. Cu ajutorul pensulei o să insistăm așa prin locurile astea mai sensibile, respectiv pe lângă biluțele noastre de plastilină, că nu vrem să le deformăm tocmai acum.
ce gipsul s-a uscat, am desfăcut matrița. Am obținut chiar o matriță foarte frumoasă. Culmea, am recuperat și modelul nostru din plastilină. Bineînțeles, a trebuit să-i mai facem niște găuri pentru turnare de formă conică. Urmează să-i punem o sârmă, o să-i pun o sârmă dintr-o bucată, așa, pe toată lungimea, dar puteți să încercați și cu bucățele scurte de sârmă pentru fiecare plumb în parte. Așa. Rămâne să o asamblăm frumos și matrița noastră e pregătită pentru turnare. După ce am tăiat moțurile de turnare de la plumb cu ajutorul unui tăietor sau chiar și cu un cuțit, cu ce aveți la îndemână, asta o să obțineți. Plumbii sunt de o calitate bună, zic eu, nu sunt excelenți, dar sunt buni. Am mai avut și câteva rebuturi din cauza că matrița mea a fost udă și plumbii ăștia, nu știu, s-au trezit așa cu niște găuri până ei, deci nu mai au gramajul care trebuiau să-l aibă, dar ei sunt utilizabili ca principiu. Acum, dacă nu vă convin, puteți să-i rătopiți. Dacă vreți, puteți să lăsați plumbii așa cum sunt, pentru că gaura e destul de mică, nu are decât 1,2 mm, după cum v-am spus la început. Dar dacă nu vă convine, sunteți pretențios, puteți pe interiorul plumbilor să puneți o bucățică de izolație de la un astfel de fir, după cum v-am zis. Dacă are joc, o să strângeți ușor cu un clește. Deci băgați tubul și strângeți ușor așa de jur împrejur cu un clește. Și asta o să obțineți. Ia uitați aceea. Plumbii noștri. Deci 2 grame, 1 gram jumate, 1 gram și o jumătate de gram. Eu sunt mulțumit de calitatea obținută. Îmi pare rău că nu am avut un cântar ca să vă demonstrez că așa e, dar vă garantez că calculele sunt corecte și dacă execuția e bună, trebuie să vă iasă. Deci, cam asta e. Vă dorim fir întins, vizitați site-ul Pescar Mehedințean și nu uitați să vă abonați.